Astăzi mărturisesc, cu toate că m-a rugat să nu-i dau numele, mărturisesc că am stat de vorbă cu o persoană din jandarmerie, din București, un cadru care se ocupă este prepararea mesei, la cantinele lor de acolo, și am înțeles că de ceva timp însemnând de câteva zeci de zile, el spune undeva la 50 de zile în urmă, a descoperit chestia asta și de atunci i s-a cerut să semneze un anume contract că nu dezvăluie și așa mai departe. Am înțeles că în mâncarea acestor oameni se pun niște prafuri. Nu știu despre ce prafuri este vorba, dar eu m-am gândit la bromură, să nu cumva să li se scoale la acești oameni în timpul serviciului, să nu și-o tragă între ei, probabil, dar totuși m-a pus pe gânduri să nu fie cumva alt fel de substanțe chimice care să îi deregleze puțin pe acești oameni și am zis că să vă transmit în cazul în care aveți uh, cunoștințe sau aveți prieteni sau familie în jandarmi, rugați-vă, rog frumos, să ia mostre de mâncare de la cantina respectivă, de la popota respectivă și să le ducă la niște centre de analiză pentru a putea vedea ce se întâmplă și ce se pune în acea mâncare. Din suflet să-și ia mostră de mâncare și să ducă mostra la analize, deoarece un coleg de-al lor, care nu își permite să iasă în față, care lucrează într-un asemenea loc de gătit, am înțeles că este vorba de o unitate mare, este vorba de o unitate oarecum care acoperă toate segmentele și toate departamentele a jandarmeriei. Sincer să vă spun, n-am fost niciodată într-o curte de jandarmerie, nu cunosc nimica despre jandarmi, așadar mă rezum la această informație să o pun la dispoziție. Luați mostre de mâncare și verificați-le într-un laborator.